Oriflame prezintă rubrica Frumusețe în oglindă. Здравствуйте, я Йонас Врамель, официальный визажист Oriflame. Я живу и работаю в Стокгольме, в Швеции. И иногда я езжу в Нью-Йорк, где я черпаю вдохновение. Приезжая туда, я узнаю о новейших тенденциях в моде и макияже. В Oriflame мы воплощаем эти тенденции в наших новых, потрясающих коллекциях. Я работаю в команде, которая создает продукты для ваших любимых каталогов. Давайте посмотрим. Вот как мы работаем. Ищите свежие коллекции в новых каталогах. Рад буду встретить вас снова. Увидимся, или, как говорят в Швеции, «Висес». Orice femeie își dorește să fie frumoasă. Oriunde s-ar afla, aceasta încearcă să-și pună în valoare frumusețea, astfel simțindu-se mai feminină. Ori atunci când o femeie se simte frumoasă, ea emană încredere și atrage privirile înconjurătoare. Anume, din aceste considerente, compania Oriflame este mereu în curs de dezvoltare, pentru ca fiecare femeie să se simtă specială. De mai bine de 10 ani lucrez pentru prezentări de modă și studiouri, iar acest lucru m-a făcut să înțeleg cât de important este machiajul și cât de impecabil poate arăta acesta în condițiile variate de iluminare. Textura ușoară și pigmenții luminii difuze ajută la crearea unui aspect impecabil și natural în orice situație. Compania Oriflame, precum și unele secrete comerciale, ajută ca fiecare femeie să devină propriul său make-up artist. Cu alte cuvinte, un makeover inteligent vă scoate frumusețea naturală în evidență, prezentându-l într-o lumină mai favorabilă. Buzele rujate sunt cel mai comun simbol al feminității, iar aceste produse din seriile Oriflame se găsesc în culori clasice și feminine. Nuanțele calde și liniștite nu sunt selectate întâmplător, acestea subliniind naturalețea și strălucirea firească a pielei. O trăsătură distinctivă a rujurilor Art Studio este textura cremoasă care oferă buzelor un aspect satinat și natural, acest ruj fiind perfect pentru orice ocazie. De asemenea, puteți folosi fondul de ten cu o textură mătăsoasă, gama de nuanțe a căruia variind de la tonuri de porțelan, măsliniu, până la cele aproape de bronz. Baza produsului este ușor de aplicat, redând pielii feței o senzație de confort și un aspect impecabil în orice anotimp. Corectorul este o completare ușor invizibilă a unui chip perfect. Și ce mai putem adăuga? Cu o ultimă retușare vine pudra pulbere, aceasta fiind și etapa finală a machiajului. Ambalată simplu și elegant, aspectul acestui produs vorbește de la sine. Cosmetica Oriflame ajută fiecare femeie să descopere ceea ce căuta. Fie este vorba despre o prezentare la Hollywood sau un eveniment important din viața dumneavoastră, fie că vă doriți să arătați impecabil oriunde v-ați afla. Rubrica Frumusețe în oglindă a fost prezentată de către compania Oriflame.